Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atoțitorul, Făcătorul cerului și al pământului, a tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți veci, lumină din lumină. Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut nu făcut, ce de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru ei oameni și pentru a noastră mântuire s-a poborât din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi zelul Pățiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit, și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl procede, ceea ce de împreună cu Tatăl și cu Fiul stă închinat și slăbit, care a grăit prin prorocii într-una sfântă, sobonicească și apostolească biserică, mărturisesc că botez pe iertarea păcatelor, așteaptă via morților și viața veacului, ceva să fie. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.